e viața asta. Că eu mă uit la tine și zic că ești cârtița și când vine Costoiu îți bat cuțitul în burtă și ți împrăști mațele pe aici. Dar Costoiu se uită la tine și zice: bă, ce băiat care îmi fac treaba cu el, credincios, dă-și riscă viața pentru căporie. Ai făcut tu 2 ani de bârnaie de dragul lui Costoiu. 2 ani asta pe Rahova cu borfașii la un loc. Cine mai face azi bârnaie nevinovată de dragul la servicii? Care să facă, nu face nimeni. Vezi? Aici ne înțelegem noi, Achime. Că și eu făceam, dacă zicea tătuțul că are nevoie să facă. Aldezanii și astea nu făcea, că zicea: o viață. O stau 2 ani din ea la bârnaie pe fapta care n-am făcut-o. Dar eu și cu tine facem, dacă ne cere tătuțul. Costoiu e tătuțul tău, la fel ca tătuțul meu. Mi-e grață de tine și zic că ești cârtița și Costoiu te ține de copilul lui de aur care ai avut tu curajul să te bagi în casa lui tătuțul pe riscul tău. Pe viața ta, care o să ți-o pierzi acum când îți scot eu mațele cu cuțitul. De ce mă, la Gabor ne merge cartea de muncă când face pârnaie ca cârtiță? Bineînțeles că le merge. Le pune 5 ani într-unul singur. Și le dă și mașină de aia electrică la pensie. Ce dracu să faci și cu aia, mă, că nici benzină nu poți să-i bagi. Ciurdește băieții să descarcă în drum. O pui la orice stel de telegraf și merge. Ce mișto. Păi ce face Mircea? Eu vin să te scot din necaz și tu sari cu cuțitul la mine?